Pe Argeș în jos, pe un mal frumos, negru vodă trece cu tovară și zeci. Nouă, meșteri mari, calfe și zidari, și manolii zece, care și întrece. Merg cu toți pe cale să aleagă în vale loc de mănăstire și de pomenire. Iată cum mergea când drum ajungea pe un biet ciobănaș din fluier doinaș. Și cum îl vedea, Domnul îi zicea: mândre ciobănaș din fluier doinaș, pe Argeș în sus cu turma te-ai dus, pe Argeș în jos cu turma ai fost. Nu cumva ai văzut pe unde ai trecut un zid părăsit și neisprăvit, la loc de grindiș, la verde aluniș? Ba, Doamne, am văzut pe unde am trecut un zid părăsit și neisprăvit. Câinii, cum îl văd, la el să răpăd și latră apustiu și urla morțiu. Cât îl auzea, Domnul înveselea și curând pleca, spre zid apuca, cu nouă zidari, nouă meșteri mari și manolii zece care și întrece. Iată zidul meu, aici aleg eu loc de mănăstire și de pomenire. Deci voi, meșteri mari, calfe și zidari, curând vă siliți lucrul de-l porniți, ca să-mi rădicați aici, să-mi durați mănăstire înaltă, cum n-a mai fost altă, că voi da averi, voi face boieri, iar de nu, apoi, voi zidi pe voi, voi zidi de vii, chiar în temelii. Meșterii grăbea, șfările întindea, locul măsura, șanțuri largi săpa și mereu lucra, zidul ridica. Dar orice lucra, noaptea se surpa. A doua zi, iar. A treia zi, iar. A patra zi, iar. Lucra în zadar. Domnul se mira și apoi îi mustra, și apoi se încrunta și amenința să-i puie de vii chiar în temelii. Meșterii cei mari, calfe și zidari, tremura lucrând, lucra tremurând, zi lungă de vară, ziua până în seară. Iar manolii sta, nici că mai lucra, ci mi se culca și un vis visa, apoi se scula și astfel cuvânta: nouă meșteri mari, calfe și zidari, știți ce am visat de când m-am culcat? O șoaptă de sus a Evia mi-a spus că orice am lucra, noaptea s-ar surpa, până om hotărâ în zid de a zidi cea întâi soțioară, cea întâi sorioară, care s-a ivi mâni în zor de zi, aducând bucate la soț ori la frate. Deci, dacă vroiți ca să-i sprăviți sfânta mănăstire pentru pomenire, noi să ne apucăm cu toți să jurăm și să ne legăm taina să o păstrăm. Și orice soțioară, orice sorioară, mâine în zori de zi, întâi să ivi, pe ea să o jertfim, în zid să o zidim. Iată în zori de zi mania se trezi și apoi se sui pe gard de nuiele și mai sus pe schele și în câmp se uita, drumul cerceta, când, vai, ce zărea, cine că venea, soțioara lui, floarea câmpului. Ea s-apropia și îi aducea prânz de mâncătură, vin de băutură, cât el o zărea, inima-i sărea, în genunchi cădea și plângând zicea: dă, Doamne, pe lume o ploaie cu spume, să facă pâraie, să curgă și roaie, apele să crească, mândra să-mi oprească, să oprească în vale, să o întoarcă din cale. Domnul se îndura, ruga-i asculta,
norii aduna, cerii întuneca și curgea deodată ploaie spumegată, ce face pâraie și înflă și roaie. Dar oricât cădea, mândra n-o oprea, ci ea tot venea și s-apropia. Mania mi-o vedea, inima-i plângea și iar se închina și iar se ruga. Suflă, Doamne, un vânt, suflă-l pe pământ, brazii să-i despoaie, paltini să îndoaie, munții să răstoarne, mândra să-mi întoarne, să-mi o întoarne în cale, să o ducă de vale. Domnul se îndura, ruga-i asculta și sufla un vânt, un vânt pe pământ, paltini că-ndoia, brazi că despoia, munții răsturna, iar pe Ana nici că o înturna. Ea mereu venea, pe drum și-o voia și s-apropia și amar de ea, iată că ajungea. Meșterii cei mari, calfe și zidari, mult înveselea dacă o vedea, iar mania turba, mândra-și săruta, în brațe o lua, pe schele urca, pe zid o punea și glumind zicea: stai, mândruța mea, nu te speria, că vrem să glumim și să te zidim. Ana se încredea și vesel râdea, iar mania ofta și se apuca, zidul de zidit, visul de împlinit. Zidul se suia și o cuprindea până la gleznișoare, până la pulpișoare, iar ea, vai de ea, nici că mai râdea și mereu zicea: Manoli, Manoli, meștere Manoli, ajungă-ți de șagă, că nu-i bună, dragă. Manoli, Manoli, meștere Manoli, zidul rău mă strânge, trupușorul mi frânge. Iar mania tăcea și mereu zidea și o cuprindea până la gleznișoare, până la pulpișoare, până la costișoare, până la țâțișoare. Dar ea, vai de ea, tot mereu plângea și mereu zicea: Manoli, Manoli, meștere Manoli, zidul rău mă strânge, țâțișoara-mi plânge, copilașul-mi frânge. Manoli turba și mereu lucra, zidul se suia și o cuprindea până la costișoare, până la țâțișoare, până la buzișoare, până la ochișori, încât, vai de ea, nu se mai vedea, ci se auzea din zid că zicea: Manoli, Manoli, meștere Manoli, zidul rău mă strânge, viața mi se stinge. Pe Argeș în jos, pe un mal frumos, negru vodă vine ca să se închine la cea mănăstire, falnică zidire, mănăstire înaltă cum n-a mai fost altă. Domnul o privea și se înveselea și astfel grăia: voi, meșteri zidari, 10 meșteri mari, spuneți-mi cu drept, cu mâna la piept, de aveți meșterie ca să-mi faceți mie altă mănăstire pentru pomenire mult mai luminoasă și mult mai frumoasă. Iar cei meșteri mari, calfe și zidari, cum sta pe grindiș, sus pe acoperiș, vesel se mândrea și apoi răspundea: ca noi, meșteri mari, calfe și zidari, alții nici că sunt pe acest pământ. Află că noi știm oricând să zidim altă mănăstire pentru pomenire, mult mai luminoasă și mult mai frumoasă. Domnul asculta și pe gânduri sta, apoi poruncea schelele să strice, scări să le ridice, iar pe cei zidari, 10 meșteri mari, să mi părăsească ca să putrezească colo, pe grindiș, sus, pe acoperiș. Meșterii gândea și ei își făcea aripi zburătoare de șindrili ușoare. Apoi le întindea și în văzduh sărea, dar pe loc cădea și unde pica, trupul își despica. Iar bietul Manoli, meșterul Manoli, când se încerca de a se arunca,
iată că auzea din zid că ieșea un glas nădușit, un glas mult iubit, care greu gemea și mereu zicea: Manoli, Manoli, meștere Manoli, zidul rău mă strânge, țâțișoara-mi plânge, copilașul-mi frânge, viața mi se stinge. Cum o auzea, mania se pierdea, ochii se învelea, lumea se întorcea, norii se învârtea și de pe grindiș, de pe acoperiș, mort bietul cădea. Iar unde cădea, ce se mai făcea? O fântână plină cu apă puțină, cu apă sărată, cu lacrimi dată.